Costin Mihalache, directorul general al SCE Coaqua, a fost prezent în ședința ordinară a Consiliului Județean, unde a vorbit despre cel mai mare proiect european accesat în județul nostru. Proiectul, de care vor beneficia 33 de localități din județul Călăraș, are o valoare de 270 milioane de euro și cel mai probabil urmează să fie semnat în luna iunie. Astfel, comunitățile care fac parte din Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Coaqua vor putea realiza rețele de apă și canalizare din fonduri europene. Acum, până să intrăm în comisii și persoane propuse din executiv sau din cadrul consilierilor județeni, aș vrea, mulțumesc domnului director general Coaqua Costi Mihalache, prezent aici, a venit în ședință cu dorința de a ne spune ce se întâmplă astăzi pe cel mai mare proiect al județului Călăraș de la, să spunem, de la Revoluție până astăzi și cea mai mare modernizare în tot ce înseamnă apă și canal în județul Călăraș. Nu, stau în picioare, să spun nicio problemă, dacă îmi permite. Da, permite să vă dați, să vă cunoască. Numele meu este Costin Mihalache. Sunt onorat să fiu astăzi aici, în fața dumneavoastră. Am preluat funcția de director general al Coaqua S.A. Călăraș în urmă cu 2 luni și jumătate, perioada în care am încercat să înțeleg împreună cu colaboratorii mei de acolo, cu echipa pe care am găsit-o și pe care o consider extrem de profesionistă, care anume sunt prioritățile companiei, în scopul evident de a deservi cât mai bine cetățenii beneficiari ai serviciilor noastre. În perioada anterioară am ocupat funcția de director general al unei multinaționale timp de 3 ani care se ocupa de construcția de drumuri și de siguranță rutieră, suedez-elvețiană-germană, la Stilut. Am fost director general la CFR Infrastructură o perioadă de 23.000 de angajați. Am fost președintele Consiliului de Administrație al CNADR S.A. timp de 5 ani, unde m-am lovit extrem de des de problematica proiectelor cu fonduri europene. Am fost vicepreședintele Consiliului de Supraveghere la Transelectrica și de asemenea am fost coordonator guvernamental pentru Transgaz. La Coaqua S.A. am venit de la firma americană de consultanță McGuire Woods și vreau să vă spun că dacă la început am avut oarecare reticențe în a accepta propunerea acționarului majoritar, acum nu îmi pare rău și consider că este o provocare deosebită să fiu în această funcție. Cel mai important proiect despre care vorbea și domnul președinte, proiectul nostru european de extindere a rețelei de apă și de aducere a unei ape potabile în casele cetățenilor din județul Călăraș, era, ca să mă exprim așa mai neacademic, aruncat undeva într-un sertar. Din 2014-2017 încoace, în februarie, când am venit, am început demersurile împreună cu echipa UIP-ului, care este extrem de apreciată la minister și pe care am ajuns și eu să o apreciez datorită profesionalismului dumnealor. Am preluat proiectul, am început demersurile pe lângă minister. Am găsit, trebuie să recunosc, la domnul ministru Ghinea o deschidere foarte bună. Am participat cu domnul președinte acum o săptămână la o întâlnire cu cele 14 județe care au proiecte ale operatorilor de apă canal în faze de precontractare, cum suntem și noi în momentul de față. Și acolo au fost unele probleme pentru că la nivelul autorității de management s-au fost niște schimbări în ultima perioadă, au mai plecat unii dintre colegi, s-au schimbat echipele și acolo cu un nou secretar de stat, dar
continuitatea dumnealor în ceea ce privește adresabilitatea față de proiect a fost excepțională și în momentul de față am predat ieri, cu două zile mai devreme, de fapt, consultantul nostru a predat ultima, sau mă rog, cea de-a șaptea revizie a studiului de fezabilitate. Suma totală va fi undeva la 280 de milioane de euro dacă ea rămâne în această, în această formă de revizuire. Eu cred că cele 33 de unități administrativ-teritoriale și cetățenii acestora chiar vor avea un beneficiu major de pe urma implementării acestui proiect. Se discută în momentul de față la nivelul Ministerului despre posibilitatea ca acest proiect să fie fazat, deoarece în mod normal era trebui să se termine undeva la sfârșitul anului 2023. Iar noi apreciem împreună cu Ministerul și discuțiile pe care le-am avut cu domnul ministru și cu directoarea generală, directorul general al AMEO-ului, că vom semna undeva în jurul 15 iunie, începutul lui iulie, dacă Jaspers se mișcă și el corespunzător. Ultima videoconferință pe care am avut-o în 4, respectiv noi operatori, ministerul, prin reprezentanții dumnealor, domnul Boieru din partea Romero, care este consultantul nostru, și firma Jaspers, prin doamna Leila Ceahănur, direct de la Bruxelles. Din păcate, contactul direct, știți bine, nu este în momentul de față posibil și nici deplasările noastre pentru diferite discuții la Bruxelles nu sunt posibile. Și ultima discuție pe care am avut-o pe videoconferință a fost extrem de încurajatoare. Cei de la Jaspers fiind foarte mulțumiți de cum au evoluat lucrurile până în prezent. De fapt, atunci ne-au și încurajat și ne-au transmis dorința dumnealor de a semna acest contract și acum lucrăm la partea de mediu împreună cu consultantul nostru pentru a reuși să vedem, mai avem probleme pe un simplu, pe un sit la Vărățui și acolo să obținem aprobările necesare de la minister. Deci, cel mai important proiect pe care domnul președinte îl menționa, cred eu, din ultimii ani, cel puțin la nivelul județului, am foarte mare încredere că vom reuși să-l semnăm până la sfârșitul lui iulie. Și atunci lucrurile vor intra într-o altă paradigmă. Am solicitat de asemenea sprijinul ministerului și sper să fim cât de repede în ipostaza de a primi un răspuns pozitiv împreună de la minister și de la Jaspers, comisie, evident, să încercăm să demarăm niște licitații cu clauză suspensivă, pentru că perioada de implementare este până în 2023 și am dorit, dacă ne aprobă comisia, să ne găsească semnarea contractului deja cu 5 sau 6 contracte aflate în licitație, pentru a nu mai pierde timp și a începe să le derulăm imediat. Vin să completez și eu, domnule director general. Marcel Nuțu a fost prezent aici și a mai dat câteva lămuriri tehnice și spunea că până pe 15 iunie semnăm contractul. Dumneavoastră a spus acum la finalul lunii iulie, dar și există o justificare. Da. Ion Roată de la Ialomița s-a retras. Dar nu Ion Roată a fost problema, ci Bărbuleștiu. Bărbuleștiu a fost problema care ne-a mai dat un setback de încă două săptămâni. Inițial trebuia să dăm proiectul, să fie predat studiul de fezabilitate către Jaspers pe 15 aprilie și ne-a mai întârziat încă două săptămâni pentru că al nostru consultant a trebuit să refacă toate calculele din proiect și să-l transmită așa cum trebuia, cu toate optimizate și la zi, cu toate datele optimizate și la zi. Deci cam asta ar fi în momentul de față situația proiectului pe care l-am
L-am găsit. Eu am la mine și un raport de fază, de studiu al stadiului actual, dacă vreți, l-am la mine. Pentru cine îl dorește, îl pot pune la dispoziție fără niciun fel de probleme. Nu sunt chestiuni care să fie de o maximă confidențialitate. Deci vă stau la dispoziție cu acest raport fără niciun fel de probleme. Trebuie dacă se ne sau. Dacă doriți și doriți să faceți... Stimați colegi, am un sentiment plăcut când văd că lucrurile intră în normalitate, în sensul că CV-ul domnului director este excepțional, după părerea mea, adică oameni profesioniști. Întotdeauna am pus problema aceasta care, din nefericire, nu numai pentru Călăraș, nu numai pentru primăria municipiului Călăraș, dar în general, oamenii profesioniști sunt dați la o parte și sunt adus tot felul de lipitori de afișe și o spun cu toată răspunderea, lipitori de afișe. Felicitări, domn director. Deci, într-adevăr, ceea ce aud de la dumneavoastră este un lucru extraordinar. Vreau să vă mai spun că am luat legătura cu domnul director Nuțu. Am fost la dumneavoastră, ați plecat într-o delegație. Da, știu, chiar am vorbit la telefon, atunci erați la noi. Sunt mulțumit de faptul că și-au arătat toată disponibilitatea să rezolvăm acele probleme pe care eu am venit cu ele. Repet încă o dată, foarte scurt. Sunt zone în Călăraș în care sunt adevărate bombe ecologice, acolo unde conducte de apă trec prin subsolul pline de mizerie. Închipuiți-vă ce înseamnă ca o conductă să se spargă și acea apă infestată să ajungă la robinet. Închipuiți-vă acest lucru și trebuie să luăm foarte, foarte în serios problema aceasta cu aceste bombe ecologice și, Doamne ferește, să se întâmple ceva. Și atunci revin încă o dată și am să vă rog, domn director, să pot veni la dumneavoastră și să avem discuții, să rezolvăm această problemă pe orizontală, cu alimentarea pe orizontală, care a rezolvat în totalitate și pierderi, și nemulțumiri legate de contorizare, dar și eliminarea acestor bombe ecologice. În momentul de față, de fapt nu în momentul de față, de la momentul la care am venit, am cerut analiză pe diferite subiecte care creează probleme la nivelul populației și creează foarte multe plângeri și solicitări din partea beneficiarilor noștri și eu știu, suntem de la DMA, că știți foarte bine, de la pierderile de apă care sunt în momentul de față, cred că este în momentul de față pierderile, cred că pierderea de apă este în momentul de față cea mai gravă problemă cu care ne confruntăm, care bineînțeles ne afectează și din punct de vedere economic, pe noi ca și companie și implicit și acționarii noștri și aștept săptămâna viitoare, la 10 zile după Sfintele Sărbători, aștept un raport amănunțit și soluții, propuneri de soluții pentru o etapizare sau o soluționare etapizată a problemelor. Am creat un buget care este, zic eu, mai flexibil în acest an decât în anii trecuți. Am găsit înțelegere la directorul economic, care este un pic mai fort așa, și am găsit înțelegere să mai reorientăm din bani și să mergem către investiții, către echipamente. Am făcut un audit în momentul de față al parcului auto, care este extrem de învechit. Și vom casa în perioada imediat următoare și utilaje și autoturisme care, din punct de vedere economic, nu mai sunt rentabile. Deja așteptăm prin departamentul de achiziții oferte și propuneri și, bineînțeles că este normal să mergem pe principiul prețului cel mai mic, însă mi-aș dori foarte mult să pot să ajut industria românească și să iau dacii, dacă se poate, pentru parcul auto. Voi comanda un audit pe partea de IT, dar după ce îl vom prinde în rectificarea bugetară, pentru că zona de IT este una extrem de importantă, iar în organigrama pe care eu am găsit-o deja aprobată, nu-mi figurează nici măcar compartiment IT
ci doi administratori de rețea care în mod normal trebuie să se ocupe și de scada și de chestiunile mult mai sensibile. Și așa că urmarea acelui audit de IT tehnologic voi propune perioada imediat următoare o modificare a organigramei care să creeze acel compartiment cu responsabilitățile lui, să-l scoată la tehnic și să-i dau autonomie, să poată să mă ajute așa cum trebuie. Vreau să dau mai multă transparență activității și în sensul că vreau să dau mai multă autonomie sucursalelor, pentru că sucursalele își fac treaba bine, însă au anumite constrângeri, ca să spun așa, de nivel organizatoric și administrativ din cauza actualelor proceduri de lucru. Sunt multe lucruri pe care le-am găsit acolo. Nu vreau să dau nume, nu vreau să spun, nu vreau să caut vinovați, vreau să privesc înainte și cu inclusiv pe partea de personal și aici acționarul majoritar dumneavoastră, la un moment dat, dacă analiza noastră va evidenția faptul că 524 de oameni pe 3 sucursale și centralul, suprastructura de aici de la Călăraș sunt prea mulți și nu justifică toți activitatea așa cum ar trebui, să putem să facem o reorganizare până la sfârșitul acestui an, să aducem oameni care să, pentru că la 33 de contracte independente va fi foarte dificil să lucrez cu un IRP de 7 oameni și am bugetat încă 7 posturi pentru jumătatea acestui an, pentru următoarea perioadă după 1 august, să găsim oameni care să vină cu experiență pe programe europene și să ne ajute să implementăm ceea ce avem de implementat după semnarea contractului. Vă rog. Președintele Pro-România, Mezeșanu. Am apreciat modul în care v-ați prezentat și mai ales eleganța prin care ați avut răbdare să asistați la toată desfășurarea ședinței de astăzi. Și este mare lucru. Putea să veniți, cum ar putea să facă oricine altcineva care nu respectă vorumul acesta al Consiliului Județean. Și vă mulțumesc pentru această răbdare. Dumneavoastră ne-ați trimis un răspuns în urma intervențiilor repetate ale colegului nostru, domnul consilier Dumbravă, referitoare la nivelul la care la municipiul Călăraș cetățenii plătesc, unii dintre ei, se pare mulți, plătesc mai mult decât consumă. Asta este subiectul principal al așa ziselor dispute cu Ecoaqua. Da, repartiția. Da. Pierderilor. În cuprinsul răspunsului dumneavoastră sau de la Ecoaqua, spuneți acolo că se solicită sprijin din partea Consiliului Județean pentru realizarea unui audit extern privind aceste pierderi. V-aș ruga frumos să-mi spuneți, dacă se poate acum, dacă nu altă dată, ce vă așteptați de la acest audit extern, cine credeți că ar putea să-l facă și cum credeți că ar fi șansele sau dacă sunt șanse reale la soluțiile pe care colegul Dumbravă le-a dat, eu știu, mai mult sau mai puțin în intervențiile pe care le-a avut, inclusiv în discuțiile pe care le-a avut cu domnul director Nuțu. Da, știu. Am discutat cu domnul Nuțu și acest aspect, inclusiv cu colegul nostru, domnul director Savu, de la sucursala Călăraș, care și dânsul are o experiență destul de bogată pe linia asta. Din ceea ce dorim noi să facem cu ajutorul Consiliului Județean, ne referim strict la o, să spunem, la o parte de finanțare, dacă vreți. Să găsim o modalitate cu care poate să majorare de capital care să ne ajute în următoarea perioadă, astfel încât să suplimentăm o parte din sau să compensăm niște pierderi pe care noi le avem în buget și să prin o mărire de capital să reușim să ajungem undeva încât să fim comozi în a contracta un auditor extern cu experiență
Am avut niște discuții cu colegii de la Raja, tot prin intermediul domnului Nuțu, care este vechi în branșă și cunoaște, și încercăm acum să găsim soluția și, mă rog, compania cea mai bună care a avut performanță până în momentul de față și ar putea să ne sprijine și pe noi în identificarea acestor soluții. Unu, nu sunt extrem de familiarizat în momentul de față cu partea tehnică, dar vă așteptăm oricând doriți la noi, convocăm inclusiv membrii CTE, dacă doriți, pentru o discuție, oricare dintre dumneavoastră este binevenit, fără niciun fel de problemă. Și vă aducem, vă punem pe masă absolut toate documentele pe care noi le avem și toate studiile care s-au făcut până în momentul de față. Nu, domnul Deculescu s-a scris. Da. Emia, vrei să vorbiți? Da. Domnul Deculescu? Trebuie să spun colegilor, să spunem colegilor că acest proiect care se va semna va rezolva o mare parte din distribuția de apă. Deci el este axat pentru municipiul Călăraș, pentru municipiul mai mult pe conductele care distribuie apă. Acele conducte care sunt pe străzi, la blocuri. În același timp, vreau să spun domnului director că și-a amintit că a găsit aici un proiect matur. Este la 7-a revizie datorită problemelor care au fost odată cu cheltuielile pe abonat, știți? Aha. Și s-au perindat aceste probleme, ultima venind cu Bărbuleștiul, care trebuie să se redimensioneze stația de epurare, care sunt mai multe probleme tehnice care n-ar vrea să intre. Deci eu vă felicit și sper să duceți la finalizare acest proiect, dar proiectul a fost matur și proiectul a fost aproape de finalizare. Realizat de PNL? Nu, realizat de cei care sunt acolo în Ecoaqua, că sunt și PNL, nu, și PSD, și sunt oameni specialiști. Corect. Și dintr-o parte și dintr-alta. Chiar dacă unii zic că numai dintr-o parte. Dar de la voastră. De la voi. Observa că n-am făcut nicio diferență. Nu vă spun. Și rugămintea ar fi ca... Și rugămintea ar fi ca acel raport care ziceți, dacă poate Consiliul Județean să ne pună pe tabletă să putem analiza și să putem discuta. Da, îl distribuie eu electronic la Consiliul Județean și îl distribuie. Atât vreau să spun. Și în rest nu... Sper să finalizeze acest proiect și să... Toți ne dorim. Da, mulțumim, domnul Vali Deculescu. Domnul consilier Eremia. Trebuie neapărat să scadă acest coeficient, iar aceste costuri să nu se mai regăsească în buzunarul cetățeanului municipiului Călăraș. Mare succes. Și am de așteptăm un raport, să vedem cum au diminuat aceste... Corect. Da? Mulțumim, domnul Pușcașu. Domnul, vreau să spun o întrebare și eu, că Ecoaqua e profitabilă, are profit? Da. E profitabilă, da? Da. Nu ați făcut o cifră de rați, mărirea capitalului. 40 de milioane profit? Da. Deci e profitabilă, da, nu, ca cifră. A sugerat mărirea capitalului social, da? Cum vă gândiți să măriți capitalul? Din ce? Una dintre modalități este cea de a mări capitalul. De la noi, dar cu profit. Vom încerca să facem echilibral. Ceea ce avem la dispoziție în momentul de față este de la două UAT-uri care nu și-au onorat încă vărsămintele, ca să zic așa. Da. Și probabil le vom repartiza împreună cu acționarul majoritar către cei care doresc să vină. Doi, voi încerca să diversific activitatea. În sensul că am solicitat directorilor de sucursale să-mi vină cu propuneri de activități colaterale. Da? Și să-mi vină. Să facem servicii pentru vidanjare. Prestări servicii, da? Pentru vidanjare. Cineva, săptămâna trecută, a venit și a solicitat un buldoz excavator pentru a dărâma o casă. A fost taxat, bun, la bugetul companiei. Deci, încercăm să găsim și să optimizăm toate activitățile și spre exemplu, i-am găsit un... Deci toate contractele care nu sunt viabile vor dispărea. Unul la mână. Am găsit un contract de asigurare pentru managementul de 16 top. Era separat de cel al muncitor. L-am reziliat. Bun. Asta duce la profit. Practic ajută profit. Profitul, vreau să vă mai întreb profitul, că ați avut timp să studiați bilanțul firmei. Aproximativ 10.000 de euro a fost anul trecut, foarte profit. Ce s-a făcut cu profitul? S-a repartizat?
cum s-a repartizat și cum nu s-a repartizat. Deci fondul de rezervă s-a luat la rezervă și da, încă nu s-au repartizat. Mm. Vă sugerez ca și din acești bani să se facă mărirea capitalului social, că vă dă dreptul de tăi. Vedem exact ce ne permite... Că... Da. Mă încurc de legătura bugetului, de exemplu, acum vreau să... Domnul Pușcaș, unul să ducă în dezvoltare, că o să primească să vie raportul. Da. De ce să nu se ducă în dezvoltare? Analizat că avem european, că da, dacă venim cu acțiuni, deci trebuie să redistribuim pe acționarul respectiv, dacă să majorăm capital social. Capitalul social, dacă nu știți procentele, 32% Consiliul Județean, 25% Primăria, Urziceniu 16%, Olterița 16% și administrațiile orașelor 2%. Da. Adică, să vă mai spun, chiar Lecliu Budești. Lecliu Budești, 2%. Am găsit, o situație extrem de neplăcută la nivel de salarizare, în sensul că operatorul de apă, EcoAqua, este cel mai slab salarizat din toți cei 14 operatori care s-au prezentat la domnul ministru Bina acum o săptămână pentru precontractare. Cel mai slab. Deci din 2017 nu s-a mai dat absolut nimic oamenilor. Anul trecut, legea bugetului de stat a impus companiilor care aveau datorii la furnizori, chiar și la furnizori, să nu mărească, să nu majoreze salariile, astfel încât anul ăsta, când am venit eu și am cerut să le dau măcar 50 de lei la bonul, la bonurile de masă, la tichetele de masă, care sunt în valoare de 150 de lei acum, nu am reușit. În schimb, am luat măsura și cu asta închei, nu vă mai plictisesc, am luat măsura de acum încolo, toate cheltuielile sucursalelor care vor împieta asupra realizării acestui factor pe bugetul de stat, adică toate datoriile le vom plăti noi până când se ajungă la scadență, noi din structura centrală, iar dumnealor ulterior ni le vor returna. Și o ultimă întrebare, vor, la bază ce profesie aveți? Jurist. Jurist. Și profesor de limba chineză, nu vă fac. În a doua, că vă înțeleg la chineză. Domnule director, mai sunt întrebări pentru domnul director? Nu mai sunt. Vă mulțumim mult, domnul director, și bine ați venit în echipa Consiliului Județean.